Bună ziua frumoși mei Capricorni, bine ați venit dragii mei, astăzi vom face o etalare specială pentru această perioadă care cuprinde și ziua de Valentine's Day. Da. Vom încerca să vedem ce alte informații din punct de vedere emoțional, sentimental există pentru voi. Va fi o etalare foarte scurtă în care vom scoate 3 cărți de tarot și 3 cărți de oracol din oracolul Îngerii Iubirii. Bineînțeles, această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Începem să vedem. Ok, avem prima carte pentru voi. Ia uite, trezirea. Avem judecata. Foarte frumos, wow, două arcane majore deja. Steaua. Și asta, că vrea să se agațe, ia uite. Bine, a rămas agățată de fapt. Caleașca, dragi Capricorni, sunteți la Săgetător. Am zis că sunt privilegiații zodiacului pentru că a ieșit cea mai frumoasă combinație, dar aici rectific, la voi e cea mai frumoasă combinație. Judecata, steaua și caleașca. Vedem o mare trezire, o mare vindecare, o mare un alt obiectiv și un alt drum pe care pornește Capricornul. Vedem că ajungi undeva. Dacă o luăm așa la nivel personal, să zicem, pentru fiecare persoană, Capricorn, vedem niște vești. Vești de la distanță care vin către tine în această perioadă. Sau poate chiar în ziua de Sfântul Valentin, în ziua îndrăgostiților. Da? Pot fi mesaje de departe, de la cineva drag ție, și steaua aduce împăcare. Că sunteți într-o relație, dacă sunteți într-o relație, poate fi vorba că unul e într-o țară, unul e într-o țară, nu știu, habar n-am, poate fi, de ce nu? Suntem împrăștiați prin toată lumea, noi românii. Și ar putea să existe încă varianta ca pentru unii dintre voi să aveți o relație, nu neapărat la distanță, dar obligați să stați la distanță, da? Vă sună soțul, soția că se întoarce acasă, de exemplu. Sau, inclusiv, poate să fie o surpriză, nu neapărat că vă sună. Da? Sau voi sunteți cei care mergeți acolo și faceți o surpriză acestei persoane. Poate fi și asta. Dar cert este că aici vorbim despre o împăcare. Ambele cărți ne vorbesc despre iertare, împăcare și un nou drum. Da? Un obiectiv comun. Tragem împreună la aceeași căruță. Aici ceva se vindecă, ceva se iartă, se trece peste anumite lucruri. Și aici vedem că obiectivul este comun, ambele persoane vor trage, după cum am zis, în aceeași direcție. Pentru cei singuri, multe lucruri pe care le-ați învățat, dragii mei, în ultima perioadă, foarte multe lucruri le-ați învățat din punct de vedere emoțional sau cel puțin le-ați canalizat, s-au trezit multe lucruri sau ați găsit răspunsuri la multe întrebări la care ori niciodată nu găsiserăți răspuns, ori nu ați investigat niciodată ca să puteți să vedeți cum să înțelegeți, cum să primiți niște răspunsuri. Primiți răspunsuri sau ați primit răspunsuri în mintea voastră, după cum s-a canalizat acel răspuns și un fel de renoire aici, un fel de trezire spirituală, un fel de un Capricorn mult mai un nou născut, îmi vine să spun.
Nu nou născut ca și cum tu ai fi un bebeluș, că nu ești matur. Nu la asta mă refer. O minte, da? O rațiune total renovată, transformată. Și din punct de vedere aici mental îmi vine să zic, dar și din punct de vedere spiritual, ce înseamnă spirit sau emoție, emoție și cogniție, da? Și vedem cum aici pornești pe un alt drum. Te văd cu noi obiective, cu mult mai multă speranță în viață sau credință, dacă vrei, sau încredere, pur și simplu, în propriile tale forțe. Un mare echilibru aici vedem, în urma unor clicuri pe care mintea ta le-a făcut unul după altul. Uite așa, click, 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 click. A fost în ultima perioadă Capricornul a făcut multe clicuri. Sau în mintea lui. S-au declanșat multe clicuri și beculețe. De-aia vorbim despre vindecare. Vindecare și un nou drum. Din punct de vedere emoțional, sentimental pentru Capricorn. Pentru unii dintre voi cei singuri ar putea să existe și această variantă cu împăcarea. Împăcarea cu cineva, n-aș spune din trecut neapărat, cu cineva cu care poate voi ați avut conversații la distanță. Conversații la distanță, pe WhatsApp sau pe telefon sau pe rețelele de socializare, nu are importanță. Aici vedem cum se începe un nou ciclu, îmi vine să zic, în viața unora dintre voi. Nu știu dacă duce undeva ceea ce va începe, important este că începe, asta e cel mai important lucru, da? Poate fi un rac, poate fi un pește sau un vărsător. Am zis pește, nu știu de ce am zis pește. Îmi place când ies cuvintele fără ca mie să-mi fi trecut prin cap pește. Pur și simplu a ieșit. Na, vă știți. Ok, hai să vedem. Deschideți mintea, primul mesaj. Dar avem aici, vedem că mintea este deschisă, este receptivă. Da? Avem, fă un efort. Efortul văd că îl faci, deci aici se confirmă. Se confirmă tot ce am spus până acum. Dragii mei Capricorni, cred că o să fiți prima zodie în care vom termina foarte repede această etalare și avem chimie. Atracție magnetică între tine și cineva. Dacă vorbim despre cei care aveți o relație, aici vorbim despre faptul că între voi încă există, a existat probabil întotdeauna și încă există această chimie. De aceea și vedem că se va mai da o șansă acestei relații. Iar pentru ceilalți, pentru cei singuri, aici vorbim despre atracția care există între tine și această persoană, chiar dacă poate nu v-ați văzut niciodată face to face, da? Și ați vorbit doar pe rețele de socializare. Este vorba aici despre dacă începe o relație, dragii mei, indiferent că vorbim despre cei singuri sau cei care aveți o relație, aici vedem că pornește în trombă un alt capitol, o nouă cale, da? Da, un nou capitol, un nou drum, împreună cu cineva. Fiți foarte conștienți, să rămâneți tot timpul cu mintea deschisă, fiți foarte atenți întotdeauna la nevoile celuilalt. Mesajul ăsta cu fă un efort vine cu un submesaj care spune așa: marea iubire merită. Marei iubiri merită să-i fie respectate toate etapele prin care trebuie să treacă. Aici trebuie să fim atenți, da? De aceea ne spune această carte, deschideți mintea, fii foarte, foarte atent, fiți foarte atenți la să nu săriți peste etape, da? Rămâneți în continuare. Dacă am început relația, indiferent că suntem într-o relație de cuplu și ne împăcăm, dacă reîncepem relația, să trecem fluid, da? Cu compromis aici, fiecare dintre noi, să fim foarte atenți la celălalt, care este următorul pas în relația noastră, următoarea etapă, și să-i dăm voie acestei energii care se numește iubire, da? Și
acestui obiectiv care se numește alt drum al relației să treacă coerent și fluid prin toate etapele. Ținând cont de faptul că există foarte multă, cel puțin la nivel de chimie, există o mare compatibilitate între voi, este foarte important acest lucru și de-aia trebuie să fim foarte, foarte atenți. Pentru că obiectivul nostru este comun. Vrem să ajungem undeva. Indiferent că sunteți singur sau un cuplu, da? Repet. Atenția și contribuția este foarte importantă. Să nu uităm să avem aceste două unelte cu noi, da? Ca să ajungem la obiectivul dintre noi, profitând de faptul că încă există între noi acest magnetism, această dorință de a fi împreună. Dacă ne hotărâm să iertăm, nu mai stăm după aia să aducem aici critici, da? Pentru că judecata poate fi critică. Dacă eu aleg să-mi iert partenerul sau el să mă ierte pe mine și avem un obiectiv, Doamne, ne împăcăm, da. Nu mai stau cu gura mare, nu mai stau cu gura pe el sau pe ea, vai ce ai făcut, stai să vezi că nu știu ce, nu. Dacă este, este, dacă nu, nu. Faceți efortul să vă conștientizați ceea ce vreți aici să faceți, ceea ce promiteți. Nu mai are loc critica după aia. Sau judecata, sau arătat-o cu degetul. Foarte interesant. Da? 3 arcane majore pentru voi e foarte importantă perioada asta, sau cel puțin este foarte importantă partea sentimentală. Dar este cu un soi de mare compromis în care dacă am iertat, am iertat. Nu mai aducem morți în casă din nou, da? Sau nu-i mai trezim din nou, pentru că aici, uite, trezirea morților vine îngerul, suflă în goarnă și ăștia s-au trezit din morți. Nu mai dezgropăm niciun mort. Mortul să rămână mort. Dacă am hotărât să ne împăcăm, ne împăcăm și participăm. Cam asta este ideea. Foarte interesant. Da, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!